lupta lui Burduj Alexandru cu Zubco Dragoș. Lupta aceasta trebuie să fie de mult. Sunt nuanțe. Și mai spun o dată că Alexandru o să-l învingă pe Zubco Dragoș. Dacă cineva crede că nu este un adversar pe măsură, pe data 27 noi o să vedem. Cam pe neașteptate a apărut propunerea. Noi venim, ne batem, îi batem, avem intenții de a-l bate Burduja, nu de a-l bate cu dânsul. E, nu contează, adică că acolo toată organizația e Leon și Grosu, care cam toți împotriva noastră. Alexandru este pregătit la 100%, se gătește la maxim. Au fost vorbe spuse, au fost spuse nu frumoase, el este motivat să învingă această luptă și eu sunt crezut în Alexandru că o să fac un knockout. Lupta asta, de mult am auzit că a șibă, dar nu știam când. Am un anul, de mult am aflat că trebuie să bată el. Noi ațișim și să-l batem Burduja. Eu l-am antrenat și pe Dragoș Zubco și l-am antrenat la moment pe Alexandru Burduja. Eu s-o cot că Alexandru este într-o formă bună și noi vom câștiga această luptă. Pe 27 februarie voi avea o luptă cu Dragoș Zubco. Au fost vorbe din partea lui că eu sunt slab pentru dânsul și eu sunt pregătit la maxim și o să vedem cine e mai tare. Nu am avut dejuns timp pentru pregătire, asta vă spun, dar mergem să ne batem, să arătăm că suntem cei mai buni. Nu contează că oricine ne face chemare, noi mergem să luptăm, ca și bărbați adevărați.